film și deci m-am întâlnit cu un recon expert cu hack. Înțelegi, să comentări că fac să ieși am greșit. Dar m-am întâlnit cu un recon expert cu hack. Îl băteam, îl făceam praf și acum, bă, ăsta mă bate el pe mine, uitați-l ăla. Ripi Demon, să-i dați report. Are hack. Și am lag. Fuck. Am uitat să vedeți. Îl făceam până acum. Uite, folosesc și grappler. Uite-te, teleport. Deci uitați-vă. Aveți în față în hacker cu teleport și cu aim assist. Aveți în față recon expert. Cumpărat de astăzi. Fii atent să ieși. Uite-te ce e pe tare, uite-te. Uitați-vă că suntem pe loc și îmi dădea numai capăt. Și spama, asta-i faza, spama. Da, te uiți la ce videoclip. Vezi, poate ne mai jucăm și noi. Bă, deci mi-a venit la față, n-am mare șansă, că deci era mai rău din nou, că vine chiar mai rău din nou. Apropo, dar dacă te uiți la ce videoclip, am pus să-ți fac să-i jump-uri. Bă! Uite-te! Bă, uite-te și oameni buni, voia să văd și bă, poate să iei, bă, un recon expert. Și face și double team cu unul. Uitați-vă ce hack poate să iei, bă. Deci oameni buni, dar te-l găsiți. Am dovezi pentru că ați văzut, am dovezile pe filmare, ăla stătea pe loc și spama cu scarul și îmi dădea numai capul. Alea-s dovezi adevărate. Ați înțeles? Deci, nu știu să fac videoclipul ăsta. O să vă dau numele ca să-i, dacă îl vedeți, ca să știți. Uite, o să-i dau report. Îl cheamă Ripi Demon 400. Dați și dați report așa și gata. I-am dat report, efectiv are hack, stă pe loc și îmi dă numai capul. Ați văzut spama cu scarul. Opa, a venit fratele Ripi Demon care are hack. Sparge și ăsta. Nu e. Ăsta n-are hack, mă jur. Ăsta a avut chestia ca să-mi dea cap. A calculat ca lumea cum fac eu. Să-mi bag și ceva că mi-e să-i jump. Una, două. Să-mi bag ceva că iarăși vine și să-i jump. Ui, mire să pun scară. Bine, mă, și mă bag cu hacker acum. I-am dat 30, nu știu cum i-am dat 30, dar să ne știți în comentarii care am mai masis că n-am. Pentru că am testat data mai masis, eu de pe control și am testat. Am dat cacao și am dat 41 în corp lui omul. Și am dat fix în corp, în picioare am dat. Și ai masis înseamnă că trebuie să-i tragi numai în cap, poți să-i tragi numai în cap cu orice armă. I-a dat hit-ul ăla, nu știu. Mă, am lag. Bă, să nu credeți că acum, pe filmare, am lag rău. Deci, Ripi Demon, căutați-l pe YouTube, Ripi Demon 400. Căutați și vedeți cum joacă. Dacă aibă hack, scrieți în comentarii. Are hack sau nu. Dacă nu are canal de YouTube, ăsta are hack, pentru că are teleport cu aia. Efectiv. Mă scuzați că înjur așa, e cam mereu înjur, dar
Mă serios, chiar mă scuzați, dar poți, cum să nu jur cu un hacker? Uite-te și tu și teleportare. Ai văzut că s-a teleportat acolo? Bine, nu cred că are teleport, dar are scalsarea aimbot. Că spa mea... Ăsta e altul. Sorry, atât de să și zic cu asta. Hai, editează. Una, două. Uai! Ce faci, boss? Mamă, cum mi-am dat acolo, e străsă rău. Cred că-și dă mine. Uai! A venit pe mine, tărpa! Ție și mie, grepă rămâne o pă! Da-ți-as... Vin aici să fac un side jump și nu iese. Fac! Oabă! Bă! I-am dat hit? Abia am mutat și până la mine. Și atenție și în scaz, nu vă uitați câte... Ai și cu hack. Cred că s-a ajutat să filmez eu. L-am văzut cum ai bă hack, ai ieșit ăla. Deci dacă găsiți pe Ripidemon, îi dați report. M-a făcut luptă cu asta. Bă, dar n-ai... Uai! Și să nu știți că am hack, așa joc eu. Haha! Bă, la fix. Mă rog, o să închid filmarea aici. Sper că v-a plăcut filmarea. Să nu încercați în comentarii, dar mă rog. Da, dacă găsiți pe asta să îi dați report pentru că are aimbot. Deci da. Întâlnirea viitoare. Pa!